Bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Știi ce zic? La Dada TV, un proiect susținut de filiala Prahova, Uniunii Ziariștilor Profesioniști din România. Ne vedeți în egală măsură pe Valea Prahovei TV și pe platforma Observatorul pe H.ro, partenerii noștri cărora desigur le mulțumim de fiecare dată pentru încrederea pe care ne-o acordă. La fel cum vă mulțumesc și dumneavoastră anticipat pentru atenția cu care ne veți urmări, mai ales în această seară, pentru că vă propunem și o serie de subiecte interesante. Va fi o emisiune de actualitate, dar și un prilej de a reflecta asupra rolului presei în România de astăzi și poate nu doar în România, ci și în context european. Alături de mine, ca deseori la această emisiune, colegul meu, Daniel Costache. Daniel, bine ai revenit! Mulțumesc, Claudius! Și invitatul nostru special, în egală măsură actriță, jurnalist, om implicat în cetate și mai nou și președinte al Institutului de Studii Social Liberale, Lavinia Șandru, una dintre cele mai cunoscute prezentatoare de emisiuni de televiziune. Lavinia, bine ai venit și îți mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația noastră. Și la doar câteva minute după ce ai încheiat o emisiune la București, am venit aici. Ai reușit să vii aici și îți mulțumim mult că ai făcut. Mulțumesc mult de tot, Claudius. Mă bucur, Daniel, că suntem împreună în seara asta aici. Vă felicit pentru ceea ce faceți aici cu Dada TV. M-am bucurat că ați fost și premiați de Uniunea Ziariștilor Profesioniști pentru. E adevărat și n-am uitat, mulțumim tare mult că s-a întâmplat cu tine în calitate de prezentator pe scenă anul trecut la gala premiilor UZPR și a fost emoția cu atât mai mare cu cât o colegă de-a noastră ne-a oferit acest premiu. Dincolo de tristețea că n-a mai fost prezent Doru Dinu Glăvan, da, președintele UZPR, dar sigur că viața merge mai departe, dar rămânem cu ceva și de la, cu multe de altfel de la Doru Dinu Glăvan, dar cu ce am rămas eu și poate are legătură cu ceea ce vom vorbi în seara asta, e că atunci când a fost întrebat unde sunt ziariștii foarte buni și care merită apreciați, a spus sunt în UZPR și unde sunt ceilalți poate cu mai puține calități și care poate mai greșesc, tot în UZPR. Pentru că despre asta este vorba când vorbim despre UZPR și nu vom ocoli acest subiect, pentru că ai și calitatea de membru în Consiliul Director al Uniunii Ziariștilor Profesioniști și purtătoare de cuvânt a acestei organizații care reprezintă Breazla, așa că e un motiv în plus să abordăm subiecte care au legătură cu presa, fără a ne reprima dorința de a ști mai multe și despre acest institut. Cu siguranță, vă povestesc de studii sociale liberale. Și despre institut și despre ce înseamnă social-liberalismul, ca și curent, ca și doctrină, ca și echilibru pe care încearcă să-l aducă în societatea mondială, nu doar în societatea românească. Una din fotografiile pe care ați dat-o acolo pe ecran e de la cetatea Neamțului. E de la un eveniment la care a participat, cred că a fost ultimul eveniment la care a participat Doru Dinu Glăvan. A fost Festivalul Internațional Filmului de Dragoste, acolo în cetatea Neamțului, 3 zile și 3 nopți în cetatea Neamțului. Nu mi-am imaginat atunci când ne-am despărțit la plecare că va fi ultima oară când îl văd. Am învățat atât de multe lucruri de la acest om și uneori am senzația că a plecat așa undeva pentru puțin timp și se va întoarce și mă va întreba ce am făcut și îmi va zice că n-am făcut destul, că trebuie să muncim tot timpul, că ăsta e rolul nostru al jurnaliștilor, că jurnalistul este jurnalist 24 din 24, el n-are timp liber. Jurnalistul, dacă se întâmplă ceva și e pe stradă mergând la cumpărături, lasă sacoșa cu fructe jos, își ia carnețelul sau telefonul, filmează, notează, transmite știrea, intră în direct, pentru că ăsta e rolul jurnalistului. Așa suntem făcuți. Eu când aud pe unul și pe altul care zice mi-am terminat programul, merg acasă, și eu zic, ce program sunt eu? Eu nu pot. Sau am target de știri, mi-am făcut știrile astea. Nu, așa ceva nu există. Adică în orice moment se poate întâmpla ceva și eu ca și jurnalist am obligația de a informa publicul. Publicul așteaptă de la mine în permanență să-l informez, să-l pun la adăpost, pentru că un om informat este un om protejat în primul rând.
de tot ceea ce se întâmplă în jurul lui și pe urmă informația îți dă putere și cum era și reclama aia, un om informat este un om puternic, sigur că da. Pentru că acum suntem tentați și vedem și pe național, vedem și în rețeaua noastră locală, se postează un clip pe rețelele de socializare și apoi, așa precum Pirania, toate site-urile preiau, uneori verifică, alteori nu, și atunci informația asta... Adică nu să ocolim subiectele delicate, cum ar fi faptul că presa nu se mai bucură de încrederea de care se bucura la un anumit moment. E adevărat că mai nicio instituție din statul român nu se mai bucură de aceeași încredere de care se bucura imediat după 1989, ceea ce e dramatic. În ceea ce privește presa, am putea identifica câteva cauze la un moment dat și poate identificându-le le putem și lucra asupra lor, astfel încât încet încet să redevină ceea ce ar trebui să fie, cea de-a patra, o putere a statului sau o putere a opiniei publice, că despre asta vorbim. Presa reprezintă o putere în stat. Eu cred că putem să-i spunem a patra, că primele trei le sunt de la așa. Montesquieu și echilibrul puterilor și toate astea, bun. Este a patra putere în stat și este o putere și simțim asta. Important este să fim noi responsabili de puterea asta pe care o avem. Adică slujitorii presei, pentru că suntem niște slujitori, nu altceva, da? Și să simțim lucrul ăsta, slujitorii presei să aibă conștiința responsabilității pe care o au pe umeri. Da? Nu ai voie să dezinformezi, nu ai voie să minți, trebuie întotdeauna când transmiți o informație să-ți o verifici, poate nu din trei surse, dar din regulile. Două cel puțin și să încerci să vii cu dovezi, pentru că altfel a doua oară nu o să mai aibă lumea încredere în tine dacă tu odată ai avut ocazia și ai dezinformat. Uite, de exemplu, social-liberalismul vine cu niște idei foarte interesante în ceea ce privește instituțiile statului și un minister, de exemplu, foarte interesant pe care ar putea să-l aibă un stat unde social-liberalismul este la putere, ar fi un minister al achiziției și diseminării informației, verificării și valorificării informației în așa fel încât să se evite dezinformarea. Adică ar fi un minister care ar sprijini mass media. În momentul în care presa ar avea dubii în ceea ce privește anumite date, anumite detalii, anumite elemente concrete și nu ar putea să ajungă la sursa diverselor informații, ar putea să se adreseze unui astfel de minister, al cărui rol ăsta ar trebui să fie să achiziționeze informația, să o prelucreze, să o analizeze și să pună la dispoziția tuturor celor care se ocupă cu diseminarea date cu privire la realitățile cu care ne înconjurăm, în așa fel încât să evităm dezinformarea. Sigur. Poate funcționa o instituție de felul ăsta, poate fi și periculoasă la un moment, dar este... adică mă duc cu gândul uneori și la Ministerul Adevărului, de care se vorbea în cărțile. Sigur că da. Este adevărat. Acum, dacă pornim din start... O entitate care să garanteze cumva informația, da, nu ne-ar strica. Și Uniunea Ziariștilor la un moment dat ar putea funcționa într-o oarecare măsură, girând nu neapărat informația ca atare, dar pe membrii Uniunii, care, înscriindu-se în Uniune și fiind acceptați, își asumă și niște responsabilități suplimentare față de cei care nu sunt înregimentați, să spunem asta, așa. Asta obligându-i, spre exemplu, pe membrii Uniunii să-și verifice cu toții informațiile pe care le fac publice, sub riscul unor sancțiuni. Adică știm că există dezbaterea asta la nivelul României. Până la urmă, acest minister asta ar asigura niște mecanisme care să facă posibilă verificarea informației. Că de multe ori auzim câte ceva și începem să sunăm. Măi, adevărat? Da. Nu știu. Stați să vedem. Cine ar putea să știe? Și atunci, efectiv, te-ai adresa acolo, ar fi o informație pe nu știu ce zonă, pe zona de energie.
Păi ministerul imediat ar ști de unde să ia, cu cine să ia legătura, informația e falsă. Un fel de poliția instituțiilor, pentru că noi ne confruntăm și în Prahova, adică avem unele solicitări. Adică să te ajute, ei să fie obligați. Deci acel minister să fie obligat să-ți dea informația. Să nu aibă voie să spună, nu e momentul, nu, 30 nu comentăm. De zile? Nu, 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 nici un 30 de zile. Eu am nevoie în seara asta, la ora 21, asta, să ies cu informația. Asta nu înțeleg, de sort cei care reprezintă instituțiile. Că jurnalistul nu are de nevoie de informație. Acum. Poi mâine, răspui mâine. Totul se întâmplă acum și ai nevoie de informație în timp real, astfel încât să poți... Cum e, de exemplu, nenorocirea asta cu băiatul care... E adevărat, consuma droguri, a murit în urma a nu știm ce, da, unei intervenții a poliției sau nu, trebuie să aflăm adevărul acolo. Există niște camere, există niște înregistrări, e voie să le facă unii publice, nu e voie să le facă unii publice. Sunt anchete, sunt, părinții sunt disperați. Și la cine apelează părinții? La presă. Toată lumea apelează la presă. Am văzut și în cazul de la 2 mai, da? Ce a spus tatăl unuia din copiii omorâți de mașină, da? Vedeți că am grijă cum mă exprim, că mașina i-a omorât. Mai departe sunt cercetări, nu vreau să... deși nu sunteți cu CNAU, sau sunteți și cu CNAU? Sunteți cu CNAU. Suntem parte și cu CNAU, deci am foarte mare grijă. CNAU-ul e cu noi. Nu noi suntem cu CNAU-ul, CNAU-ul e cu noi. Am înțeles. Efectiv, tatăl băiatului era terminat, de-abia aș aduna cuvintele. Și a cerut să intre în direct la un post de televiziune pentru că a zis că se teme că se încearcă mușamalizare. Da, și rămâne cumva ultima redută. Presa, da, a apărat și presa, interesele publicului. Este ultima redută, este extrem de importantă. Nu știu cum să vă spun, dar efectiv am simțit că avem un sens, avem un rol, avem un rol extrem de important noi jurnaliștii. Dacă oamenii ăia își pun în noi ultima speranță, prin faptul că noi spunem adevărul, că nu, oricum nu puteam noi să facem nici cercetări, nici să dăm verdicte. E interesant de perspectiva asta care vorbește despre puterea presei. La fel, un indiciu că presa are totuși o putere, poate nu aceeași pe care o avea cu ani în urmă, dar ar putea o redobândi. Un indiciu e și că există multe asalturi asupra presei și multe presiuni asupra acesteia. Și în contextul ăsta n-aș vrea să ocolim subiectul, e aproape subiectul zilei, ceea ce s-a întâmplat la Gazeta Sporturilor, unde redactorului șef i s-a cerut să plece, a fost îndepărtat din cauza că n-a vrut să cedeze presiunilor comercialului, să spunem, sau patronatului. Patronat care îi cerea să vadă anumite articole înainte de publicare, articole care vizau companiile care dețin, care organizează jocuri de noroc, pariuri și așa mai departe. O să supăr pe niște unii, dar asta e viața. Vă aduceți aminte, în 2004 a ieșit Cristian Tudor Popescu și a spus cum la adevărul, sau nu știu ce era atunci, dacă era adevărul. Sau gândul la momentul ăla, chiar nu mai era. Cred că deja nu mai era adevărul la momentul acela. Da. Că înțelege și au fost discuții și analize că atunci când în paginile ziarului apare poza lui Adrian Năstase, deci își face partidul publicitate acolo, nu pot să scrii de rău despre... Și atunci ne-am enervat opoziția și am zis, păi numai puțin, adică guvernul poate să închidă gura presei făcând publicitate. Pentru atunci acel ziar se transformă într-o revistă cu anunț la mica publicitate, da, sau marea publicitate, că nu e mică, da? Și nici un ieftină, instrument, da? Un instrument de propagandă, am terminat. Adică nu mai e un ziar să informeze. Sau nu-și mai face nimeni publicitate nicăieri și am terminat. Că nu mi se pare normal să se întâmple așa ceva. Ei, presiuni sunt și vor fi. De ce? Pentru că presa trebuie să trăiască. Eu mi-aș dori să fie altfel,
mi-aș dori să existe o modalitate prin care, sigur, în baza unei anumite competiții, dar care să țină cont de faptul că nu poate să concureze Dada TV cu Pro TV sau cu BBC sau așa, da? Să se țină cont de dimensiunile fiecărui jucător în zona asta, presa să fie susținută de către stat. Dacă vrem să avem o presă liberă, unde să nu se amestece comercialul sau politicul în felul sau... acesta, adică comercialul poate să reprezinte ceva, dar să nu fie decisiv în deciziile care se iau la nivelul presei. Așa cum se întâmplă la nivelul televiziunii publice, care are subvenție de la stat pe de-o parte și încasează și din publicitate sume consistente la un moment dat. Și ne luăm cu mâinile de cap când avem timp. Da, nu vreau să... Ce ne-au lie cu noi. Da, da, dar uneori ne luăm cu mâinile de cap, tocmai că știm că vin bani și de acolo întâmplă, și de acolo și de acolo. Ceea ce nu se întâmplă cu entitățile particulare... Eu cred că lucrul ăsta se poate rezolva. Pentru că aceeași problemă o aveau și partidele politice, dacă vă aduceți aminte, la un moment dat. Nu avea un partid politic, nu aveau partidele politice deloc subvenție de la stat. Banii veneau în funcție de cum se mișcau liderii de filiale sau președinții de partide sau de la diversi oameni de afaceri. Da, de la niște oameni de afaceri. Ei finanțau campaniile electorale, după care se termina campania electorală, câștigau niște partide sau alte partide și respectivii oameni de afaceri ziceau: ei, acum aș vrea să-mi pun un om acolo, acum aș vrea să obțin un contract acolo. Și pentru că s-a dorit să se termine cu o astfel de practică în societatea românească, s-a zis: nu mai facem așa. Partidele vor primi subvenții de la stat, în așa fel încât campania electorală să-și o facă, să nu mai ceară de la diversi oameni de afaceri, adică să nu își amaneteze viitorul. Pentru că partidele politice își amanetau guvernarea la acești oameni de afaceri, nu? Corect, asta se întâmpla. Da, teoretic, asta e o soluție. Din păcate, realitatea s-a mai adăugat o sursă de finanțare, dacă ar fi să fim corect. Ideea a fost să se elimine asta. Și atunci s-au găsit resurse pentru a rezolva asta. Da? Aceeași subvenție poate să revină și presei. Sigur că aici e puțin mai complicat, că trebuie făcute niște grile, trebuie stabilit clar cum stau lucrurile la televiziunile mari, cum stau lucrurile la radiourile mai mari, la cele mai mici, la cele locale. Presa locală, după părerea mea, are nevoie urgentă de o astfel de finanțare. Eu cu presa locală aș începe. Și pe urmă mergem la presa națională, care oricum rezistă mult mai ușor. Dar aș începe cu presa locală și am terminat cu astfel de presiuni. Sunt într-o totul de acord. Să vadă directorul de marketing cum scrie acolo, ca să nu se supere că virgulă, că cât de mare am pus numele, nu știu care. Subscriu idei acestea. De altfel, am mai spus-o și public, că eu cred că presa, dacă e făcută la modul profesionist și cu bune intenții, e un serviciu de utilitate publică. Sigur că da. Adică, așa cum există, nu știu, ecarisaj când trebuie să existe, salubritate și alte asemenea servicii indispensabile populației, dacă vrem să fim corect informați și să nu ne năpădească campanii de toate felurile, avem nevoie de o presă obiectivă. Și ca să fie obiectivă, pentru un serviciu de calitate, trebuie să plătești. Sigur că da. Și atunci trebuie să găsească niște resurse pentru a finanța, măcar într-o oarecare măsură, nu 100%, activitatea entităților de presă, care și asumă niște responsabilități. Nu poți să dai oricui și nu oricum, ci trebuie, trebuie să îndeplinești anumite condiții, să ai public, să ai niște criterii de calitate. În România ar putea să impună niște criterii, pentru că mă suna cineva zilele trecute, ca și un proiect de lege la un moment dat, să-mi spună, și sunt și eu jurnalist, mi-am făcut un site. Așa. Păi mi-aduc aminte acum 10 ani, când băteam pe la ușile radiourilor locale, stăteam prin redacții, stăteam în practică, să învăț niște lucruri. Și acum e atât de simplu, și nu știu dacă e neapărat o capcană asta, să fie simplu să-ți faci un site și să zici: sunt jurnalist. Că și despre asta este vorba, că
avem atâtea entități media la un moment dat, că nu știm câți jurnaliști mai sunt, câte site-uri, câte... Ceea ce nu exclude faptul că în online există jurnalism de calitate. Și asta e adevărat. Există redacții care funcționează... Online nu este presa viitorului. Nu trebuie să ne ferim să recunoaștem lucrul ăsta. Presa care ne-a fost nouă atât de dragă, cea tipărită, încet, încet, lasă locul online-ului. Când mai văd pe cineva că citește, că răsfoiește un ziar, mă uit așa cu admirație la el. Da, nu mai, nu... Deja ne citim ziarul pe telefon, ca și în gluma aia cu ăsta să, în ăsta, pe ăsta să coresc tu cartofi, că eu vreau ziarul în ăla la alt. Așa. Până la urmă, e de înțeles, mergem înainte, dar respectând anumite criterii. Respectând anumite criterii, încercând să păstrăm un echilibru, că vorbeam de social-liberalism, militează pentru echilibru și ceea ce îmi place la el este că, de fapt, vrea să salveze și să pună la adăpost omenirea de excese. De excesele individualismului extrem, pe care le întâlnim în capitalism, sau de excesele colectivismului extrem întâlnite în socialism. Societatea românească a traversat ambele perioade. Efectiv, perioada trăită în comunism ne face și datorită reținerilor pe care le avem vis-a-vis de capitalismul pur, dar și datorită faptului că am cunoscut foarte bine socialismul, să ne gândim că echilibru este cel care ar putea să ne salveze pe noi, adică social-liberalism, un fel de centru-dreapta, dacă mă întrebați pe mine. Și cheia de boltă, că îmi place mie foarte mult să vorbesc despre asta, cheia de boltă a social-liberalismului este valoarea umană, de fapt capacitatea unei societăți de a-și utiliza valoarea umană din propriile rânduri. Suntem capabili, noi ca societate românească, să scoatem în față valorile pe care le avem? În mass media, de exemplu, când, nu? Noi acordăm premii în fiecare an pentru cei mai buni jurnaliști care au făcut ceva special în anul respectiv. Suntem capabili. Am arătat că nu ne temem să ne apreciem colegii mai buni. Și cei dacă am un coleg mai bun? Foarte bine! Îl scot în față, îl anunț, îl promovez, îi rog pe colegi să urmărească proiectele lui și zic, haideți să dăm un vot. Nu ne supărăm că e mai bun. Adică încercăm, învățăm să ne recunoaștem valorile. La nivelul sau scalat, cum se spune, la nivelul întregii societăți. Pentru că despre ceea ce noi, nu e la fel de ușor, pentru că... Nu, pentru că despre noi se spune că suntem campioni în a ne devora valorile. Da? Așteptăm ca omul să moară ca să ridicăm pe soflu, da? Da? Așteptăm să moară și pe urmă îl apreciem. Nu, haideți să-i apreciem pe oameni cât sunt în viață, cât sunt acolo printre noi și sunt în putere. Da, domnule, e bun. Omul ăsta trebuie să ocupe o poziție, nu știu în ce, nu știu, să conducă o filarmonică, e și bun manager și cântă și frumos la un instrument. Sau uite, omul ăsta e un foarte bun regizor, a arătat că știe să fie bun manager nu știu unde în țară, hai să-l aducem să-l punem director la Teatrul Național din București, că nu avem director la Teatrul Național din București nici până azi. Teatrul Național din București de nu știu cât timp n-a ieșit cu o premieră. Actorii aia de acolo așteaptă. Ce? Nu poate știu. Poate că și publicul așteaptă. Poate și publicul, sigur, cu siguranță publicul așteaptă. Și câțiva candidați poate că așteaptă, da. Ca să nu mai spun că s-a întâmplat să se blocheze un concurs în timpul concursului și nimeni n-a dat socoteală pentru asta nici până în ziua de azi. Deci, iarăși ne luăm cu... Ar fi trebuit informația să fie imediat livrată de Ministerul Informației. Ce se întâmplă acolo? Iar Ministerul Culturii obligat să dea toate datele acestui minister, nu să se ascundă. Când noi întrebăm, nu vă supărați, știți că să vedeți că s-a întâmplat, așa ne... Nu! Obligați să răspundă Ministerului Informației, că altfel se transformă totul în act penal. Și altfel Ministerul Informației să fie obligat să facă plângere penală la parchet, trimit parchetul, îmi pare foarte rău. Suntem duri, nu avem cum să jucăm altfel.
Revenim la tema asta după o scurtă pauză de publicitate, mai ales că e interesant să aflăm și din experiența ta care e relația dintre politic și presă. Așa că după o scurtă pauză de publicitate revenim la dialog. Să mulțumim neprevăzutului că planurile voastre au ajuns să se împlinească la Sfântul Așteaptă. Scuze, dar Cucu, ți-a sunat ceasul. Tonul iCredit. Sună acum la steluță 7171 sau intră pe iCredit.ro. Ai credit rapid până la 10.000 de lei. Tuse persistentă, lipsa poftei de mâncare, oboseală permanentă. Poate nu este ceva grav, dar poate fi tuberculoză. Fă-ți un control, este gratuit la orice dispensar TB. Ai grijă de tine. Tuberculoza se vindecă dacă este depistată din timp. Tratamentul este gratuit, iar tu poți continua viața în mod normal. De la o vârstă, ca să ai grijă de cei dragi, trebuie să ai grijă în primul rând de tine. De aceea, îți suntem alături cu Profi Senior, prin care ai o ofertă specială de împrumut și un pachet medical gratuit la Medicover. Sună la 021 275 7575 și întreabă de Profi Senior. Provident, împreună rezolvăm mai ușor. Undeva în întunericul orașului se aude un vuiet și vine puternic, mai puternic, mai aplic și mai greu. The Best. Orgolii, ambiții, determinare. Lupta supremă începe. The Best. Concursul județean de cultură generală pentru liceenii prahoveni. Din octombrie la VPTV. Suntem împreună. Acasă. În trafic. La serviciu. La picnic. Și în concediu ascultă muzică de calitate la noul post de radio, Disco Mix. Radio Disco Mix se recepționează în toate localitățile din România și în diaspora. Este necesar să aveți internet pe telefon și o boxă Bluetooth, computer, tabletă, smartphone, smart TV sau radio digital. Află mai multe despre Radio Disco Mix la adresa discomix.ro. Radio Disco Mix, muzică de calitate. Dacă te numeri printre cei care apreciază televiziunea Disco Mix, te rugăm, spune-le și prietenilor tăi despre noi. Și nu uita, muzica de calitate o regăsești și la Radio Disco Mix pe internet la adresa discomix.ro. Află mai multe despre Radio Disco Mix la adresa discomix.ro. Disco Mix este un radio digital. Radio Disco Mix, muzică de calitate. Revenim aici la Dada TV, la dialogul despre presă în general și despre societatea românească de asemenea, cu Lavinia Șandru și Daniel Costache. Lavinia, ne promiteai să ne spui mai multe despre relația dintre politică și presă, da. Cum o vezi, cum încearcă poate politicienii să influențeze, ca să nu spun manipuleze presa, cum presa se poate sustrage sau nu acestor tentații. Cât timp am fost și în Parlament și am fost în Comisia de Cultură și Mass Media? Nu puteam să fiu altundeva. Am fost tot timpul acuzată, între ghilimele zic, că fac politică precum jurnaliștii. Adică, eu întotdeauna când spuneam ceva, verificam din trei surse. Îmi adunam toate materialele despre respectivul subiect, așa, dosarul de presă. A apărut acolo. Adică să nu poată cineva să mă contrazică. Când
pregăteam un proiect de lege, tot așa aveam grijă să îl documentez, să îl pregătesc, să am nu știu câte voci care să vină în susținerea lui, după care să mă ocup de zona de promovare, cum se face în mod normal. Dacă politicul și presa sunt parteneri, e perfect. În cazul în care se încearcă o dominare dintr-o parte spre cealaltă și invers, nu e bine. Adică e perfect cât suntem în echilibru, că suntem ca puterile în stat, da? Parlamentul, guvernul... Care ar trebui teoretic să colaboreze. Puterea judecătorească, sigur că da. Și mass media. Trebuie să fie echilibru. În momentul în care oricare dintre cele patru are putere mai mare, nu mai avem democrație. E periculos. Nici mass media nu trebuie să vină. Pentru că puterea corupe, puterea absolută corupe în mod absolut. O să înceapă și mass media cu fel de fel de, nu știu, cu sondaje. O să zic că tu ești acolo, tu ești acolo, ca să influențeze, pentru că sondajele influențează. Ne-am propus să te întrebăm și despre sondaje. Tot așa, din dublă perspectivă. Și cea de sondajele influențează. Dacă eu toată ziua la televizor spun că pe primul loc e Partidul Automobiliștilor și are toate șansele Partidul Automobiliștilor să dea președintele și președintele va fi Titi Aur. Nu știu, mie îmi place foarte mult, domnul ăsta vreau să... Sperăm să nu candideze, ca să nu ne facem... Nu vreau să-mi creez nici probleme și cu siguranță nu... Adică n-am auzit că ar vrea să candideze. Bun, dar să zicem. Să spunem Titi Bronz, ca să ieșim din orice. Titi Bronz, așa. Titi Bronz vrea să... Sau nu, să-i spunem, că pormă să-i cu metale, cu din așa. Și toată ziua noi vedem că e la 40% Partidul Automobiliștilor, atunci oamenii o să zică, mă, ăsta oricum câștigă, deci are toate șansele, votul meu se va duce undeva unde cu siguranță va fi valorificat. Altfel, dacă eu țin cu Partidul Aricilor, care are 1%, și eu, deși probabil că în realitate, în sondaje, partidul ăsta ar avea și el vreo 10%, dar nu, eu îl dau tot timpul la mine la 1%. Nimeni nu-și va mai irosi votul între ghilimele. E povestea cu votul util. Telespectatorii vor spune, da, ăla e la 1%, nu o să crească niciodată. Mă duc și eu cu Partidul Automobiliștilor. Acolo am șanse, acolo votez și chiar dacă Partidul Automobiliștilor, acum când vorbim, ar avea 7%, are toate șansele să crească, nu știu cât, dar are toate șansele să crească pentru că eu am manipulat ca și presă. Și atunci trebuie avut grijă, trebuie să fii corect, pentru că se întoarce împotriva ta. Dar sondaje nu fac doar instituțiile de presă, fac și partidele, care la rândul lor se folosesc de aceste instrumente pentru a încerca să câștige voturi suplimentare sau să submineze poziția adversarilor politici. Spui că misiunea presei ar fi să aibă discernământ și să nu se și să trateze partidele și sondajele partidelor. Presa are voie să le dea sau să nu le dea. Sau să le comenteze. Sau să le comenteze râzând sau nu. Sau atrăgând atenția asupra riscurilor și asupra condițiilor în care au fost realizate sondajele. Dacă nu important avem șantionul... de discutat într-o seară, comentăm și respectivul sondaj de opinie, nu e nicio problemă. Dar Giovanni Sartori spunea în felul următor, sondajele de opinie nu arată puterea pe care o are poporul. Puterea poporului o vedem la urne. Sondajele de opinie arată puterea pe care o are mass media asupra poporului. Și eu îl cred pe omul ăsta. Care ar trebui să fie comportamentul presei în perioada următoare? Se apropie un an electoral. Un an foarte greu. Cu multe alegeri. Un an foarte greu cu patru rânduri. Niciodată n-am avut un astfel de an. Patru rânduri de alegeri. Patru. Și atunci, asta mă întreb, apropo de manipulare. Până unde mai merge manipularea? Pentru că avem și oameni care spun, eu nu mă mai uit la televizor, că nu vreau să mai aud, sau există și comportamentul acela, mă duc și pun ștampila pe unul despre care n-am auzit și ce mai poate și există face foarte mulți care iarăși nu se mai duc la vot, da, din cauza orică nu știu ce să mai aleagă. Ce poate face presa diferit? Depinde ce își propune presa.
Apropo de echilibru. Da, da. Că nu putem vorbi de presă la modul general, din păcate. Dacă presa își propune, cum se zice presa de bună credință? Să vorbim despre presa de bună credință, că de fapt cred că tu asta să mă întreb. Da. Ce își propune presa de bună credință? Își propune ca votul care se va da acolo la urne să fie unul cât mai puțin influențat de diversi factori care ar putea să-l distorsioneze, nu? Să fie unul democratic, să fie unul în urma căruia România să aibă de câștigat, că trăim toți în România, da? Deci să nu pierdem, să nu ne ducem înapoi în istorie, să încercăm să avem o viață și un viitor bun pentru noi și copiii noștri. Da? Deci, pornind de la ideea asta, eu cred că, odată, presa trebuie să le dea posibilitatea celor care vor intra în această competiție să se exprime. Să se exprime și Partidul Automobiliștilor și Partidul Aricilor, adică să se exprime cu toții. De aceea aici un rol important l-ar avea statul, care ar putea să susțină presa în așa fel încât prin finanțare să nu distorsionăm transmiterea informației. Adică pentru cei care își permit să cheltuiască mai mult, să fie prezenți mai des. Dacă o să-și permită Partidul Automobiliștilor să plătească, o să fie pe toate posturile și la ore de vârf. Și toate reguli bine. Chiar dacă ei probabil nu sunt pe primul loc, nici pe al doilea, nici pe al treilea, dar au avut posibilitatea, o fi fost acolo, nu-mi dau seama cum, sau nu așa trebuie să se întâmple. Și pe urmă, în cazul în care vedem că există pericolul ca oamenii de bună credință să nu meargă la vot, pentru că s-au săturat, pentru că s-au plictisit, pentru că s-au făcut anumite campanii care i-a îndepărtat de vot, atunci presa poate să facă ceva ce a făcut în 2004, dacă vă aduceți aminte. A fost o campanie de ducere a oamenilor la vot extrem de haioasă, în care erau arătați unii și alții care votau, ei făcând în viața lor lucruri de-a dreptul bizare, și ți se atragea atenția că ăla merge la vot. Deci, dacă tu vrei ca votul să nu fie altfel decât îți dorești, să te duci tu. Ca să vă dau un exemplu, o doamnă parchează mașina, da? E la volan, parchează mașina în perete. Și când vrea să iasă, nu mai are unde să iasă. Și spune așa, atenție, ea va merge doamna la vot. Va merge la vot, da. Deci vezi ce faci tu. Și o mulțime de astfel de adică lucruri. Adică nu-i lăsa pe alții să-ți decide soarta, dar spus într-o altă manieră. Ceea ce e foarte important. Exact. Aici cred că suntem de acord cu toții cei prezenți la masă, că e important să-ți exprimi votul. Dacă m-ați întrebat de mine, numai că eu nu sunt cu chestiunile obligatorii, nu-mi plac. Dar uneori probabil că va trebui să apelăm și la ele. Dacă mă întrebați pe mine, eu cred că România ar avea nevoie de un vot obligatoriu ca să ne învățăm. Cel puțin pentru câteva mandate de aici ca încolo. Ca să ne învățăm să mergem la vot și să nu spunem că nu contează. Nu, lasă, nu mă interesează cine, ce, cum, nu, ba mă interesează, nu suntem Elveția. În Elveția, da, în Elveția cetățeanul de rând habar n-are cum s-a învârtit consiliul care conduce țara. În schimb, sunt foarte prezenți la referendumurile locale atunci când se iau decizii care privesc comunitatea. Sigur că da, pentru că la ei instrumentele politici directe sunt extrem de bine puse la punct și, sigur, mai ales când e vorba de referendumuri locale, întotdeauna își spun punctul de vedere, de multe ori în contradicție cu politica națională, dar nu contează, ei asta vor, asta se întâmplă. Noi, efectiv, ar trebui să înțelegem că avem obligația de a merge la vot. Toți. Avem obligația de a ne spune punctul de vedere. Pentru că alegerile se vor ține și dacă merg numai trei oameni la vot. Și vom avea niște câștigători. Și asta e o problemă. Desemnați de către cei trei oameni. Ăia trei oameni ne vor decide nouă viitorul. Mai ales că nu există un tur al doilea în cazul multora dintre alegeri. La alegerile locale nu mai există turul doi. Nu mi se pare în regulă. Dar mă rog.
Astea sunt regulile, jocurile pe care funcționăm în momentul de față, da. Nu e în regulă, pentru că nu garantează nimeni, nici eu, nici nimeni, că cel care a fost pe primul loc în primul tur este cel mai bun să conducă acel oraș. De aceea votul uninominal n-a mers, pentru că n-am avut votul uninominal pur, trebuia să avem două tururi. N-ai luat 50 plus 1 la tine în colegiu din primul tur, foarte bine, intri în primii doi, intri în turul 2. Și atunci cel mai bun câștigă. Dar nu s-a întâmplat și reprezentativ așa pentru comunitatea respectivă, despre asta e vorba. Da. Nu s-a întâmplat așa și atunci s-a renunțat, ceea ce eu zic că e un păcat că s-a renunțat la votul uninominal. Dar noi n-am avut un vot uninominal corect, a fost o... O încercare, o de șoc, sigur că da. O modalitate de a se scoate unii pe alții din joc, se ajutau partidele între ele ca să își facă rău unii altora în interiorul partidului. Candidați în alte județe. Sigur că dacă discutăm despre sisteme electorale, da, există o mulțime de metode și de teorii, există avantaje și dezavantaje în cazul fiecăruia, dar la un moment dat chiar s-a discutat de posibilitatea să ai, nu știu, Senatul a ales în formula asta și Camera Deputaților în formula tradițională. Atunci să ai un sistem mixt care să asigure echilibrul de care înțeleg că e preocupat și social-liberalismul. Da, social-liberalismul vine cu încă ceva. Cu un vot ca sistem electoral, cu un vot fracționat, exact așa cum spuneai, că poate nu-mi place de toți de pe lista unui partid, poate îmi place de unul de pe lista unui partid și de altul de pe lista altui partid. E o problemă pentru mulți alegători, pentru că au în față 2-3 oameni poate de calitate, după care în... Mie îmi place de cel de pe ultimul loc. Sau invers, da, sau vreau în coadă sunt niște candidați care atunci merită votul și... Și atunci așa au nemții. Și atunci îl aleg pe... La nemți ai, de exemplu, 3 voturi pe care le poți spune așa. Pe aceeași listă de partid, la 3 oameni de pe o listă, la 3 oameni de pe liste diferite. E treaba ta. Dar tu dai șanse la 3 oameni de la 3 partide, adică și răstorni ierarhia stabilită aranjată, la nivel de partid, da, aranjată de filială, de deci funcție de interese. Nu mai poți vorbi despre jocurile pe care le face centrul partidului sau filiala. Și mai are încă ceva social-liberalismul. Vine cu votul electronic, dar continuu. Adică, tu în continuu ești votat de către cetățeni. În continuu, nu atât la 4 ani. Sigur că e o revoluție asta. Da, în momentul în care să fii validat permanent, nu? Oarecum de... Da. Asta chiar pare o utopie în momentul ăsta. Sondajele ar avea de suferit atunci. S-a supărat, s-a săturat România de acest guvern. Acest guvern pleacă în momentul în care s-a terminat. Da. Oricum, ăsta va fi viitorul. Oricum, ăsta va fi pe planetă, așa se va merge în viitor. Gândiți-vă cum de pe telefon, de pe ceas o să zic, nu-l mai vreau pe ăla, nu-l mai vreau pe ăla, ăsta. Vom vedea hacker angajați toată, la partide. Toată planeta. Dar va fi și o politică de securitate fantastică. Da. Va fi o politică de securitate pe care probabil că acum nu ne putem imagina. Dar ăsta e viitorul. Sunt alte și pe planete și pe alte planete, așa va fi. De-aia am zis că venim cu ceva. Da, deci s-a săturat și e normal să fie. Adică e totul foarte logic. E normal. În momentul în care s-a săturat o țară de un guvern, guvernul ăla trebuie să plece. Îl va obliga și pe el să ia măsuri, îmi pare foarte rău, să ia măsuri în așa fel încât cetățenii să nu se sature de el. Adică va trebui să ții cont de ceea ce își doresc oamenii și agenda ta, că se va întâmpla să ceea ce unii spun că nu guvernezi cu fața la popor. Ba da, guvernezi cu fața la popor. Poporul e nemulțumit de asta, nu-i dai. Are nevoie de altfel de măsuri. Acum e nevoie să se crească pensiile, că tot s-a renunțat la acea bucățică din produsul intern brut, da? Nu mai e 9,4% plafonul. Bun. Creștem pensiile. Nu știu cum, de unde, ne dăm peste cap. Pentru că oamenii ăștia nu mai au ce să pună pe masă. Na. Și găsești niște resurse care să nu-i deranjeze pe
pe alții găsim care reprezintă niște, masa legătorilor. Găsim resurse în ciuda presiunilor care se fac. Și asta e adevărat. Că se fac. Și nu putem nega faptul că România și în mișcare fiind e o piesă dintr-un peisaj, să spunem așa, mai amplu. Adică nu putem nega faptul că uite, granițele încep să dispară, sunt o mulțime de români care funcționează în afara granițelor țării și care ar trebui să aibă și un cuvânt de spus. Conflictele nu mai sunt atât de îndepărtate pe cât erau până acum, chiar bat la ușă. În contextul ăsta, cum ar trebui să se situeze România? Care e viziunea social-liberalismului din perspectiva asta? Pentru că sunt multe provocări și de natură practică, să spunem. În ceea ce privește conflictele externe, în care... Care ne privește pe noi. Da. Vrând nevrând. În care ar fi bine să nu intrăm, dar nu știm ce ne rezervă viitorul. România a fost un sprijin de la bun început în ceea ce privește Ucraina, în ceea ce privește populația disperată din Ucraina, care a luat drumul pribegiei și care ne-a trecut granița și am sărit să-i ajutăm cu tot ce am putut, de la resurse bugetare, la oameni simpli, la biserică, la toată lumea. Da? Sigur că obosești la un moment dat, pentru că e un război de uzură. Obosești. Dar ceea ce le spun eu tuturor celor care vin și spun, domnule, dar ne-am cam săturat. Le zic, gândiți-vă că oamenii ăștia au pierdut tot. Unii poate și-au pierdut și toată familia, nu mai au pe nimeni. E foarte ușor să spui tu de aici că te-ai săturat. Și ei ar spune că s-au săturat și ce să fac? Prin urmare, hai să strângem din dinți. Să-i ajutăm mai departe. Sigur că ne dorim să se încheie războiul ăsta, dar nu-i tot un acum, că nu-i tot un acum cum se încheie. Ne dorim, dar trebuie să rezistăm. Strângem din dinți și mergem mai departe. Și o să căutăm variante și soluții. Așa cum s-au căutat acum variante și soluții să fie ajutați de la nivel european, că astăzi am și aflat informația, nu? Fermierii români. Așa cum o să se găsească variante și soluții să facem în așa fel încât pierderile pe care societatea românească și alte societăți din cadrul Uniunii Europene le-au avut ca urmare a prezenței acestui război la graniță, să se compenseze într-un fel sau altul, să fim oameni. Dacă noi reușim în momentele astea, cred că în momente grele se vede cine e om și cine nu, da? Dacă noi reușim în momentele astea grele să fim în continuare oameni, vom fi cu adevărat învingători și România se va număra printre învingători și vom vedea pe urmă, cu fruntea sus, ce mai avem de făcut. Nu putem să abandonăm, niște valori, niște valori și niște lucruri în care am crezut pentru simplu fapt că am obosit. Nu. Momentul în care România și românii au sărit în ajutorul ucrainenilor a fost un moment în care toată lumea ne-a privit cu admirație. Toată lumea. Eu la câteva zile după izbucnirea războiului am fost la un festival de film la Mons, în Belgia, și când am spus acolo că sunt actriță din România, toată lumea m-a privit cu admirație, m-a aplaudat doar pentru că eram româncă și noi românii am sărit imediat în ajutorul poporului ucrainean. Și am zis, da, știți, eu am ajutat puțin, cum am putut, am strâns și noi ajutoare, eu ca jurnalist am prezentat tot ce au făcut românii în sprijinul ucrainenilor. Nu merit eu aplauzele, într-adevăr, poporul român merită, nu, dar prin tine aplaudăm poporul român. Să nu renunțăm la asta. Să nu renunțăm. Pentru că lacrimile alea de bucurie pe care le-am văzut noi în acele zile și le vedem în continuare pe fețele celor care au fost salvați de noi, înseamnă totul.
Cu mesajul ăsta optimist încheiem emisiunea și cu această pledoarie. Sigur că n-am apucat să vorbim despre Becofest, festivalul pe care îl organizez și începe în care săptămâna viitoare. Începe săptămâna viitoare, 9-14 octombrie, va fi în județul Ilfov și vom avea un jur al elevilor ca altă dată pe online. Acum îl avem acolo, vom avea și un jurul de specialitate, sunt filme din toată lumea produse în ultimii 2 ani. Va fi ceva foarte frumos, dar o să povestim despre asta. Sunt convins că vom mai avea ocazia, te așteptăm și altă dată la vine. Mulțumesc tare mult. Mulțumesc. La fel, Daniel, și la fel le mulțumesc celor care au fost atenți la emisiunea noastră. Până data viitoare vă doresc absolut toate cele bune.